fă și mie textul mai uman, ce scrie așa, zici că ești aici. Aparent vei putea să vezi când un text este generat de inteligență artificială. Spotify va pune etichete de AI persona pe profilurile artiștilor generate de inteligență artificială. Spotify a anunțat săptămâna aceasta că va începe să adauge etichete AI persona pe unele profiluri de la mijlocul lunii septembrie pentru a oferi ascultătorilor mai multă transparență, ca să putem să vedem și noi clar dacă artistul din spatele muzicii a fost o persoană reală sau nu. Ele vor apărea în secțiunea despre din profilurile artiștilor, în căutare și pe rândurile de melodii din playlist-uri. Se va uita și la profilurile a căror identitate publică pare să reprezinte imagini fotorealiste generate de AI. Spotify a declarat că va exclude de asemenea în mod implicit persona AI din recomandările editoriale și algoritmice, cu excepția cazului în care utilizatorii urmăresc acești artiști și se va baza pe identitatea publică a unui artist, nu pe modul în care a fost creată muzica. Și Anthropic va lua niște măsuri în privința textului generat de modelele AI ale companiei, nu doar de Claude, obligat fiind de Uniunea Europeană. Vor introduce un watermark invizibil în conținutul generat de modelele sale AI, astfel încât alte sisteme să poată identifica originea artificială a textului. Nu va fi o etichetă vizibilă, evidentă, ci va fi un watermark integrat în text într-o formă care poate fi detectată de sisteme automate. Anthropic mai zice că watermark-ul ăsta poate să rămână chiar și după ce dai copy-paste la text. Asta înseamnă că dacă muți un răspuns generat de Claude într-un document sau îl publici pe un site, urma AI-ului nu ar trebui să dispară automat. Ideea nu este ca textul generat să dispară, ci ca oamenii să știe că acel text este generat de inteligență artificială. Pe Facebook și Instagram, Meta folosește deja eticheta AI Info pentru anumite imagini, videoclipuri și materiale audio generate sau modificate cu inteligență artificială.